E bun și salutare, eu sunt Mitito Gamer și facem un episod în care să ne jucăm Brawl Stars, să vedeți. Deci să ne jucăm boss fight, dar nu știu cum o să ne jucăm pentru că sper că s-au scos tichetele și nu. Da, s-au scos tichetele și vreau să mă joc. Sper să-mi dea multe star points-uri. Sper, nu știu. Că nu mai sunt tichetele, dar abia acum am observat că nu mai sunt tichetele și că nu știu ce fac. Dar nu uitați să dați un like și abonați-vă dacă vreți cât mai multe episoade de Brawl Stars. Mai devreme. Doi și vreau să mă vă dezabonați. Dacă sunteți abonați. Dacă sunteți abonați loiali, nu mai vă dezabonați ca să mă susțineți că aproape că de-abia unul dintre voi este activ. Dintre voi de-abia unul este activ. Și asta vă supără rău, pentru că aș vrea să fie mult mai mulți activi pe canalul să fiți. Da, vreau să fac o cerere pe Facebook la Mitito Gamer, ca pe canalul din greșeală m-am logat cu acest cont. Deci, dați-mi acolo zic cerere, că de prietenie că o să fac accept, că o să fac live-uri acolo pe Facebook, pentru că nu o să mai fac aici. Pentru că stric canalul, e mai greu să fac, dar pe Facebook și pe Facebook te vede mai ușor lumea, dar pe YouTube te vede greu lumea. Da, mă rog, hai să vedem ce putem să facem de-ai. Dă-i rapodea, bam! Vizibilitate, avem acolo omorăm, mai acolo omorăm. Vreau să văd ce-mi dă. Cred că tot star points-uri ne-ar trebui să-mi dea. Logic, da. Dar poate îmi dau altceva, sau bănuți. Mamă, îmi trebuie chiar bănuți, chiar îmi trebuie bănuți. Mă gândeam cum să da pe ratatul ăsta, băgam i-aș. Și de așa de căutai-mă. Vedem ce putem să facem. Gata, acum. Mă spuneți-cu! Ce mă? Ce mă? Deci dacă nu moară ăștia. N-am cum să moară. Bă! Așa, mă, Dacă nu mă moară ăștia. Mă supăram. Ok, da, uite, îmi dă mai multe star points-uri, ok. Mă bucur extrem de mult. Uita-mă. Vreau să când dă ceva, zice când dă star points-uri aici, că le-am, nu? Mi-a dat, ok. Gemuri, te rog, dă-mi gemuri, te rog, dă multe gemuri, te rog. Un pic rahat. Eu să dea multe gemuri dacă era. Ok, dar mă mulțumesc cu bănuți că vă uite, vezi voi cum am asta de upgradat. Facem și doar pe ele de mai mult, mai mare. De îngrijorare mi-am dat banii pe un rahat de asta și de asta și deja mi-am dat banii pe un big box. Am crezut că îmi cumpără și mie toată linia asta până la... Bă, e departe rău megabox-ul. Uite asta, până la megabox-ul ăsta, ca să cum dă și mie. Ok, dar după ce completezi astea, poate să poți să deblochezi pe astea. E mult de caprie. Așa, deci, dacă se joacă și vreau, nu. Deci, dacă se joacă, dacă vreau să joace cu mine în viitor, eu fiind, ok, nu se joacă. Și când mă trebuie cu acest episod, pa, sper că v-a plăcut. Nu dislike-uri, like-uri, pa!